Rugăciunea copiilor pentru părinți. Doamne Dumnezeul nostru, Tu, care împuternicești florile și verdeața de pe tot pământul cu căldura soarelui Tău și sufletul omenesc cu căldura iubirii Tale, Tu, Cel ce toate le-ai zidit de bunăvoia Ta în cer și pe pământ și pe toate le păstrezi prin dragoste și milă, revarsă, mult îndurate, Doamne, peste sufletul meu cel slab și umilit care se închină Ție, bunătatea și darul Tău, și iubire și milă peste părinții mei, peste mai marii mei și peste toți cei care se ostenesc pentru mine și care m-au ajutat vreodată cu sfatul și bunătatea lor. Fă din sufletul meu un soare călduros pentru sufletul lor, ca fiecare din ei să simtă din îndestulare mângâierile și ajutorul cel venit de la Tine și revărsat asupra lor prin rugăciunile și prin dragostea mea fiască. Îți vorbește, Părinte, inima mea de fiu, fiică, și știu că Tu cunoști lăuntrul nostru și că nu Te vei întoarce de la inima mea, atât de dăruită tuturor celor pentru care Te rog. Dăruiește-mi, Doamne, înțelepciune ca să nu uit niciodată nici în supărări, nici în necazuri și nici în bucurie învățătura Ta, cum că binecuvântările părinților întăresc casele fiilor. Și iarăși, cunună bătrânilor sunt fiii lor și fală fiilor sunt părinților. Pentru aceasta rogu-Te, Doamne, slăvite Împărate și bunule Părinte, întărește-mă să cresc înaintea feței lor cu temerea de Tine și cu rușinea de oameni, pentru ca prin curățirea de orice rău, prin împlinirea oricărui bine, prin fuga de orice păcat și prin setea de orice virtute, viața mea să fie spre mântuirea mea și a lor. Că Tu ești, Doamne, Cel ce odinioară ai zis: lăsați copiii să vină la mine, că a unora ca acestora este împărăția cerurilor, și Ți-ai pus dumnezeieștile Tale mâini peste capetele lor și i-ai binecuvântat. Însuți Tu, Doamne Iisuse Hristoase, trimite din cerul Tău cel preanalt binecuvântarea Ta peste mine, robul Tău, și ajută-mi să fac bucurie părinților mei și să umblu întru cărările Tale cele sfinte, săvârșind numai ce este bun și plăcut Ție, că binecuvântat ești în vecii vecilor.